Am văzut multe minuni la Dumnezeu și le spun și le spun, dar oamenii de azi nu mai cred în Dumnezeu, nici preoții nu cred, nici măicuții când le spui. Asta e egoismul, individul, diavolul, satana. Cine l-a răstignit pe Iisus Hristos? Arhierei, cărturari. La noi nu mai este scăpare în România, la noi este pierzarea. Plânge Dumnezeu pentru noi când va veni într-o sâmbătă de seară, când va face Sfânt Tatăl Ceresc să vii la judecată. Mormintele se vor desface, suflete, pe cer vor vedea sămnul Sfintei Cruci, Maica Domnului de-a dreapta, Ion Botezător, de-a stânga, ca prin procuror. Oamenii vor muri de frică, stele vor căde și acolo la Valea Plângenii va judeca și atunci va spune, veniți la mine că am fost în pivniță, bolnav, flămând, însătat, gol, străin, mort. Când, Doamne, te-am văzut pe tine? Și atunci spune, zice, fugiți de la mine, că zice, eu nu vă cunosc pe voi. Și a venit, zice, ce judecă Marie, judecă drept, judecă, să judece satana, să-L întrebe pe Iisus Hristos și va spune evrei, vaia Marie, noi dacă nu ne pocăim și nu ne întoarcem la Dumnezeu, nu mergem de la mic la mare, noi nu mai scăpăm. În mănăstire să bea rachiu, să bea vin, un călugăr, Sfântul Măcar a spus că dacă un călugăr și un preot va bea vin, va fi așa de întâmplare să bei un par de vin, a doua zi nici apă să nu bei, spune un călugăr, Sfântul Măcar. Deci călugărul și măicuța trebuie să-și omoare poftele trupului. Și la o măicuță nu trebuie să ducă un bărbat să dea mâna cu el să o sărute, sau la un călugăr, dacă el nu a avut treabă cu femeia, nu trebuie să iei mâna să-i săruți mâna la călugăr, că el nu a avut treabă cu femeia. Călugărul trebuie să trăiască, noi trebuie să trăim, să urmăm viața Sfinților. Unul trăi pe Ioan Botezătorul, care mânca lăcuste, care mânca neutere. Noi de asta trebuie să dăm un exemplu, un model de viață, trebuie să dăm. Trebuie să facem bine în fața lui Dumnezeu, ca să ne apere Dumnezeu. Că la judecată nu mă întreabă că am fost preot, călugăr, ministru, acolo suntem cum săracul, cum bogatul. Acolo ne întreabă 7 fapte. Am fost în pivniță mai cerșetat, am fost bolnav mai oblojit, am fost flămând, nedat, am fost însătat gol. Când, Doamne, te-am văzut, fugi de la mine. Sau la cei drept va spune, veniți la mine, mă să împărăți cerul, găsiți la cer. Și am fost în pivniță mai cerșetat, bolnav, oblojit, flămând, am fost însătat gol. Spune Sfântul Apostol Pavel, de te jertfit, ți-ai dat averea dacă dragoste n-ai. Toate izvorăște din smerenie, din dragoste. Din dragoste, deci să avem dragoste. Iisus Hristos când stătea pe cruce, El putea să-i facă frape și de o susțată, iartă-i. Deci noi trebuie să iubim pe dușmanul nostru, pe costura lui Dumnezeu, nu trebuie să urâm lumea, să păcatele să le evităm. Eu aveam un om acolo la mine fumat și când mă găsește că frate Antoane, evită păcatul să le evităm. Mă dați să spui atât în cap, e păcat, pantaloni cu ăstea să vopsească părul. De ce face satana? Că satana a fost înger luminat și el s-a mândrit asupra lui Dumnezeu și din mândrie l-a dat Dumnezeu jos, o din înger va să faci drași într-un necat. S-a așezat jos și a spus că el va fi pe pământ. Și a spus așa că uite, Dumnezeu a făcut via, eu fac și eu rachiu, Dumnezeu a făcut biserica, fac și eu țigară. Deci satana are armele lui, el ne păcălește, ne înșală, ne duce, el și vrea, el e contra lui Dumnezeu. De asta sunt atâtea crime și omoruri pe pământul acesta, că nu l-au pe Dumnezeu. Părinții nu duce pe copii la școală, internetul, pornul ăstea, toate, geometrii ăstea, toate sunt satanii. Va ieși apa amară din munte, vom merge la mormânt. 7520 de ani la Pașa Lumii și la fost strâmtoare, că Iisus când a intrat în Ierusalim a spus așa, Osana, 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 fiicele Sionului nu mă plângeți pe mine. Zice, vai de ce femeie când va avea copilul în brațe, va muri de foame și în pântice. Și a spus, am văzut să vă adun, cum adună cloșca pui, dar nu mi-a să asculta. Va veni altul și va săpa șanse, va înconjura. Zice, și atunci când stătea la muntele Masiului, capitolul 24 la Matei, s-a dus Petru și Andrei și Ion și Iacov al lui Zebedeu și l-au rugat așa frumos. Au spus, Doamne, spune-ne ce semne va fi la sfârșitul lumii. Ce de sfârșitul lumii nu știe nici Fiul omului, numai Dumnezeu știe de ceasul și ce. Și a spus așa, aveți grijă
că va veni printre voi proroși mișinoși și va amăgi. Și va spune, eu sunt Dumnezeu. De mine nu m-ați ascultat. Și atunci le-a spus așa, și când va se auzi în lume de vești, de foame, războaie, vești, acela e înșeptul durere. Se va scula domn peste domn, împărat peste împărat, ca să împlinească Scriptura. Dacă lumea se întoarce la Dumnezeu și ne pocăim, noi scăpăm. Dacă nu, vine mânia lui Dumnezeu, cum a spus regele Mănase, care a fost închis într-o pușcă de împăratul Asur și o stat 7 ani și l-a scos când le de pâine de ors și apă și l-a scos strâmb și a zis, dacă Dumnezeu tot te va vindeca. Și atunci el a format o rugăciune și a spus așa, și a mai fost după cei 15 ani rege și a spus, Doamne Dumnezeul meu ce ai făcut cerul și pământul și marea toată rătăcitului, lui Avram și lui Isaac și lui Iacov, nu i-ai pus pocăință, dar mi-ai pus mie un păcătos care am greșit mai mult ca în mări stelii cerul și în podului. Și iar a spus regele Mănase, nesuferită este mânia urziei lui Dumnezeu asupra păcătoșilor. Și spune așa, că dismerdată și calea aici, dar amar va fi când se va disparte trupul de suflet. Că atunci la judecat, că nimeni nu va putea să ne ajute, că faptele noastre ori ne osândește, ori ne duce la lumină. Faptele noastre cele bune să cunoaștem. Omul bun să cunoaște sau o femeie după ziua cum răsare soarele. Lumea de azi nu mai gândește de Dumnezeu. Cum spune cântarea ce cruce sfântă părăsită, oamenii e cu tău, nu-și mai poți părăsi mai exact. O ce jale amară la o margine de drum, uite, de-al tătură. Oamenii de acolo o acoperișul. Eu merg în lumea aceasta și le spun să mă ajute ca să fac mănăstirea acolo așa, biserica și nu. Am avut un incendiu acolo așa, eu am făcut un foc într-o tunel acolo așa, mi-a furat foc. Și m-am dus la o familie acolo. Mai mergeți în altă parte dacă aveți chef de timp. Și i-am spus, hai frate Ioane, că am furat foc acolo și era acolo Iorchim, zice că n-are benzină, Și când am venit acolo, arde focul la mănăstire și un frate era acolo și așa stătea cu un tractorist și arde focul și bătea vântul. Și am zis să anunță pompieri și n-a venit să anunță pompieri. Și m-am dus eu, a venit, a stâns acolo și am spus, eu o fac mai bună, zic, de Dumnezeu, m-a pus la încercare, ca Sodoma Gomoră, dacă n-a venit focul de 40 de metri, ce să facem, fraților, n-a să ardă toate pe pământ, și dacă Dumnezeu vrea, nu mai fuma, frate, strânge țigara, e păcat. Și atunci am făcut și am umblat, m-am dus la Parlament să mă ajute, niciunul. Nu mai este vremurile care au fost Ștefan cel Mare, Constantin Brăcoveanu, 7520 de ani la fașa lumii și nu a fost strâmtoare ca la vacul de apoi. Când Iisus merge cu Sfântul Petru, l-a întrebat așa, Doamne, când se va mulți lumea asta? Lasă Petru că se va mulți, dar cum ar să trăiască? Frate cu frate n-a să iubească și soră cu soră. Copiii ar să bată părinții, părinții ar să bată copiii. Ar să vândă unul pe altul. Ăsta să zâri de Apocalipse. Unii s-au mai văzut ca la vacul de apoi să vezi femei cu capul gol, cu pălării, măscate, rujate. Asta lucrează Satana, Anticristul, care este. De când sunt popoarele acestea de 7520 de ani, nu au fost sântoare ca la vacul de apoi acum, care în lumea aceasta și nu au fost nici la potopul noi, nici la Sodomor. Când va veni focul acel cu zmoară de 40 de metri și 14 zile cu tremuri, cum a spus Mântuitorul în Ierusalim, nu va rămâne piatră pe piatră care să nu iruni. Și a spus așa, și Irod să pălatele lui. Și când se va arăta Fiul omului într-o sâmbătă de seară, când va face stăm Tatăl Ceresc, de la răsărit la Sfinții la nord, pe cer vom vedea sămul Sfintei Cruci și cerul se va clătina. Norii tot, oameni vor muri stele și la Valea Plângerii acolo ne va duce și va veni pe nori cu furii, cu Maica Domnului de-a dreapta, iubătorica de-a stânga și acolo se va pune scaunele familia cu tare la Valea până la râul să facă în casa lui David și va spune așa, Ioan Botezătorul lui Irod, vino Iroade să te judece, ne tăie capul, când asta a spus. Iar Petru și Pavel, Petru a întrebat așa, Doamne, noi dacă am lăsat toate din lume, ce vom fi? Voi vă judeca cele 200 seminții, al lui Avram, al lui Iacov. Și atunci Petru va judeca pe Neru și Pavel
și le va spune atunci la păcătoși: fugiți de la mine că nu vă cunosc. Și diavolii la latul. Când ai vedea că mama se duce în iad și tata în rai sau copilul și va blestema copiii pe mama și pe tata, atunci va fi câștirea dinților și va spune: duceți-vă de la mine, blestemaților, că nu vă cunosc. Cum a spus dreptul Iov: gol m-a făcut mama, gol mă duc din pânțile mamei. Că pe mine când m-a născut mama mea, m-a lăsat de 6 luni și gol m-a născut. Și Dumnezeu a avut milă, Dumnezeu are milă, grijă de toată lumea. Vai de cele femei care face avorturi, când se va duce în fața lui Hristos și va spune: unii vă copiii voștri? Ăștia-s, Doamne. Dar de ce i-ați omorât? De ce le-ați luat zilnic? Ca ce au fost niște vinovați, așa au fost ca niște îngeri au fost. Și ei va veni de prin gunoaie, că am fost la Gălați acolo, la maternitate, și am spus: nu mai omorâți copiii, nu mai așa. Și ei va spune: de ce mamă, de ce tată ne-ați omorât? La criminalii de doctori, că să chiți în față și aruncați în priveți. Vă era rușine că aveți copii mai mici? Sau Iisus spune: cum eu n-am pâine să dau la milioane de îngeri și te-ai mai căsătorit ca să omori copiii și să-i arunci în focul de veci. Vai de cei care femeii așa omorât copiii. Dumnezeu o iartă și pe femeii, dacă își face canonul 20 de ani, n-are voie să împărtășească. Dacă se pocăiește, că și Maria Magdalena a fost o desfrânată și Maria Egipteanca, că la omul nici cât la Dumnezeu cu putință. Deci când se întoarce un tâlhar la Dumnezeu sau o curvă, nu-i bucurie la milioane de îngeri, că Iisus așa o spus: eu din pescari și din înțelepți am făcut apostoli, din păgâni și curvari am făcut mucenici. El, când s-au atins acei femei de 12 ani care își cheltuise toată averea lui și aveți curgile, și o zis: măcar de poala lui dacă mă atinge, că chiar astăzi a fost Evanghelia. Și atunci el a simțit o putoare mare și a spus: cine s-o atins la ușinișii, dar nu vezi învățătorile cât te învârzăște poporul? Sau fica lui Airii, cu un vietor, cum Dumnezeu își face milă din noi și ne iubește? Și noi care suntem făptura, că eu am frate și soră, și sora mea m-a dus în 96 să fac pușcării, fratele meu mic acolo la Plădești, când m-a dus la Gălați, la colonelul Păsăric Generalescu, mi-a dat drum, ai văzut? Și eu am polițai acolo care mă duc și mă sărut cu dânsi și mă iubesc. Polițai! Și mă duc prin Criș și mă găsesc. Și eu cu duhovnicul meu și cu episcopul meu nu mă înțeleg, care purtăm aceea haine. Unde mai este dragostea? Chiar azi la Patriarhie m-a dat pe mâna poliției. Și uite că n-am plecat de aici, Dumnezeu a fost cu mine. Dar eu n-am venit cu puterea mea aici așa, eu n-am școală, n-am carte, n-am nimic. Dar eu plec de aici, din București.